Bună ziua, mă numesc Eftimie Roberta. Înainte de bac, bineînțeles că voi începe cu mini-vlog, bacul la geografie. Haul de ieri, de Buzău. Avem aici oastă fake. Mai am încă unul de colecționat și gata. Ăsta este cu uleiul de ghimbir. Deci l-am desfăcut. Am și testat pe buze. Dar uitați-vă la ambalaj. Este slick așa. Bișcă destul de repede și ăsta cu ghimbir. Dacă nu pișcă foarte, foarte tare ca celelalte. Uitați-vă așa. Arată o mângă. Este super, super transparent. Și mai am încă unul, un lip stain de la NYX. Deci, efectiv, când l-am văzut pe ăsta, că este viral peste tot, am zis, oh my gosh, vreau să încerc. Și ghiciți ce? L-am cumpărat. Este peste 60 de lei bucata de un gloss din ăsta la NYX. Produse scupicele, aș putea spune. Gata? Cum hai să vedem care e treaba și cu acest lip stain. Ia să vedem. Oh my gosh! Uitați-vă cât de slick arată. Deja mi s-au luat transpirațiile și nu mai pot să mai desfac. Pentru că m-am chinuit ceva timp să îl desfac și este și foarte cald afară. Deci, fără deci. Oh my gosh, deci are... Oh, ce bine miroase! Oh my gosh! Haideți să testăm. Nuanța se numește Red E Sweet Vet. Oh my gosh, deci arată foarte bine, like. Și mirosul, Doamne, deci este genial.